Pe 28 august 1916, România declara război Imperiului Austro-Ungar. După 2 ani de neutralitate, regele și guvernul român decid să se alăture puterilor antante în efortul de război pentru a readuce țării Ardealul. Relațiile României cu Bulgaria se deteriorează într-o măsură în care nu mai există cale de întoarcere. În 1913, România intra în cel de-al doilea război balcanic și ocupa cele 2 județe din sudul Dobrogei. Bulgarii consideră teritoriul un ghimpe din inima țării și nu ascund nicio clipă intenția de a recupera pământul cu prima ocazie care li se va arăta. Capul de pod de la Turtucaia era fortificat în 3 linii concentrice de apărare. Poziția principală de rezistență cuprindea un sistem de baraje, un număr de 15 centre de fortificații legate între ele prin tranșee și șanțuri de tragere. Fortificațiile din Turtucaia au fost împărțite în 3 sectoare. În vest, sectorul 1 Staroselo cuprindea centre de la 1 la 5 apărate de regimentul 40 sub comanda locotenent-colonelului Nicolicescu. În sud, sectorul 2, aflat în protecția regimentului 79 Infanterie, condus de locotenent-colonelul Dumitrescu Osânceanu, era compus din centre de la 6 la 9. În est, compus din centre de la 10 la 16, era sectorul Antimovo. Era apărat de regimentul 76 Infanterie și condus de locotenent-colonelul Alexandru Marinescu. În rezerva acestor forțe mai erau 6 batalioane, forțele cetății făcând parte din divizia 17 condusă de generalul Constantin Teodorescu. Infanteriștii erau toți rezerviști și milițieni, unii concentrați încă de pe iarnă, în cea mai mare parte oameni trecuți de 40 de ani. În ochii lor nu citeai dorul tineresc de casă, ci numai grija mohorâtă și senină de nevastă și copilași, părăsiți fără sprijin cine știe unde, în mijlocul unei gospodării dărăpânate, își amintește George Topărceanu în memoriile sale de război. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți și în social media, linkurile găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor. Apărarea de coastă era compusă din 3 baterii. Pentru apărarea lor a fost format grupul Greaca cu 4 turnuri de 57 mm, stație lanstorpilă și secție de mitraliere. Comandamentul armatei a 3-a primise pe baza directivei operaționale numărul 1 a Marelui Stat Major următoarea misiune. În această primă fază, trupele române de pe malul drept al Dunării, diviziile 17, 9 și 19 vor rezista atacurilor bulgare, acoperind în același timp debarcarea trupelor ruse și adunarea lor după debarcare în zona Cernavodă-Megidia. În fața atacurilor unor forțe superioare, divizia 9 și 17 vor rezista în întăririle capetelor de pod. Forța adversă era compusă din divizia 4 bulgară, o brigadă a diviziei 1 bulgare și 4 batalioane germane, conduse de majorul von Hammerstein. Comandantul atacului era generalul Pantelei Chiselev. Ofensiva în sudul Dunării începe noaptea de 1 spre 2 septembrie 1916 prin atacarea și respingerea pichetelor de grăniceri români. A doua zi, pe 2 septembrie, către orele 10:30, după o scurtă, dar violentă pregătire de artilerie, inamicul a declanșat atacul pe întregul front al capului de pod de la Turtucaia. În sectorul 2 sud, divizia 4 bulgară a trecut cu ușurință de pozițiile românești. În sectorul 3, forțe române s-au retras chiar înainte de atac. Doar în sectorul 1 vest, atacatorii au întâmpinat o rezistență. Deși în prima fază, forțele majorului von Hammerstein au înaintat datorită impactului psihologic produs de turnuri autopurtar, au fost oprite de tirul de artilerie de pe monitoarele fluviale românești. Situația capului de pod devine critică, imediat ce o grupare bulgară pătrunde între Turtucaia și Silistra, tăind legătura între cele 2 puncte. Pe 3 septembrie, efortul ofensivei se mai face doar de către detașamentul Hammerstein pentru cucerea sectorului 1 vest. Aici regimentele 40 și 75 rezistă, dar până seara germanii sunt opriți în fața pozițiilor principale de rezistență în jurul orelor 22. Pe restul frontului, bulgarii își poziționează artileria și infanteria pentru atacul final. Acest moment este considerat de cotitură pentru că ar fi putut deschide o posibilă retragere a românilor spre est, dar Marele Cartier General consideră esențială rezistența Turtucaiei și refuză retragerea. Turtucaia nu trebuie să cadă, garnizoana trebuie să reziste până la ultimul om, fiindcă vor veni trupe noi în ajutor. Acesta este ordin suveran al majestății sale regele. În ziua de 4 septembrie, generalul Zion Cikovski ignoră apelul de a trimite întăriri la Turtucaia, dar în zona ajunge divizia 19 a generalului Ion Basarabescu. Aceasta însă se retrage la Silistra după prima rezistență întâmpinată.
În urma insistențelor către Marele Cartier General, acesta trimite 17 batalioane de infanterie, un divizion de obuziere și unul dotat cu turnuri de 75 de mm. Noile contingente stau aruncate în luptă fără nicio pregătire prealabilă și fără recunoașterea terenului, efectul lor în protejarea Turtucaia fiind aproape nul. Lupta continuă, iar în dimineața zilei de 5 septembrie, generalul Kiselov lansează atacul final. În sectorul 2 sud, soldații bulgari înaintează cu zel arzător, concentrându-și forțele pe centre de la 6 la 9. Regimentul 79 român se regrupează și contraatacă, dar divizia 4 bulgară cucerește centrele 7, 8 și 9. Brigada 1 a diviziei 1 bulgare avansează ușor spre Dunăre în sectorul 3 est. La ora 18:30 atinge înălțimile din est, izolând Turtucaia. La finalul acestei zile, românii pierd 13 din cele 15 forturi, iar trupele se afundă în confuzie și disperare. Întreaga artilerie cade în mâinile dușmanului, iar efectivele de trupe sunt reduse la jumătate. Tot George Topârceanu își aduce aminte memoriile sale de război. Tot vălmășeagul acela de oameni grămădiți acolo fu cuprins odată, de fără pricină aparentă, de o panică nebună. Ca niște fiare speriate se repeziră pe punte, pe ponton, inundară bacul, împingându-se sălbatic, făcându-și loc cu pumnii și călcând în picioare răniții. Pe 6 septembrie, la ora 4:30 dimineața, artileria bulgară dezlănță un uragan de obuze, iar la ora 6 atacatorii angajează în luptă infanteria. Contraatacul român, efectuat între orele 10 și 11 pentru a mai domoli ofensiva inamicului, nu-și atinge scopul. Tot la ora 11, generalul Teodorescu primește ordin de la Marele Cartier General. În niciun caz, statul major al cetății nu trebuie să cadă prizonier. Acesta respectă ordinul primit trecând Dunărea la 13:40. Către orele 16, lipsiți de sprijin celorlalte forțe românești, apărarea de la Turtucaia cedează în fața superiorității inamicului, iar la ora 16:30, colonelul Nicolae Mărășescu, singur ofițer rămas, predă cetatea forțelor bulgare. Ca urmare directă a pierderii Turtucaiei, în 48 de ore, general Teodorescu, Basarabescu și Aslan sunt înlăturați din funcții. În memoriile sale, Igheduc arată cu degetul spre Aslan ca principal vinovat. Generalul Aslan s-a dovedit de o incapacitate și de o lipsă de conștiință scandaloasă. Juca cărți la Jockey Club, făcea pe grozavul și spunea imbecilități spre pildă că Turtucaia se Notre Verdun. Mai târziu a contestat că a jucat cărți, a susținut că a mers numai la club să caute un prieten, a negat roțomanțadele lui verbale, din nenorocire însă așa a fost.